Mulțumesc. Așa. Sau... Ori... Mâine luni. Sau... Unde să? 3 săptămâni când am făcut lista. Și data trecută mi-am venit pe 3 Păi, n-am săptămâni pantaloni. și 4 zile, parcă. Nu știu ce pantaloni să-mi iau pe mine. Da. Acolo. Păi mi-a venit pe 23 și pe 28 deja să face următoarea listă acasă. Hai că am Mie căciuli, mi-a S-a venit apropiat, la deci vreo am venit 4? pachet. ochelari, vreo 4 perechi. Bine, dar eu și la 700 Mănuși. de kilometri distanță. N-am. Nici eu. Nici căciulă, nici nu port căciulă. Am căciuli. Vrei să-ți dau căciula mea? Nu, că poate nu port. Cum vrei, ți le dau. Mamă, și câte poze să aveți de Nu aici. obișnuiești cu căciulă. Când te duci acasă, tu ești obișnuit și râs. Aoleu. Cum? Păi câte poze și amintiri o să avem în toate porcăriile astea. Păi ar fi frumos. Mâine să vină Emilia, mergem la munte, eu mă întorc de la munte și plecăm în Dubai. Nu vine mâine. Că dacă venea mâine, nu mai... Nu, e pe Nu Emilia o pune bagă acolo. într-o gală, îți dai seama. Emilia s-ar putea să mai dureți. A, lasă-o dracu. Cât? Păi dacă n-am niciun răspuns, nu știu nimica. Deja suntem la jumătatea lui ianuarie. Un răspuns ar trebui să știi cam cât durează, cam... Păi nu, ambasada nu e obligată să-ți dea răspuns când îl ceri tu. Ambasada îți-l dă când îl are sau când îl hotărăște. Nu când îi se spală cuiva că vrei răspuns. Ce dacă e Cinevision sau Mireasă? Cine e ambasada la rost? N-am înțeles. Ideea este în situația de față cam cât timp se poate rezolva problema. Nu știu ce, deci n-am mâncat nimic. Natasha, Astăzi ce am machiaj mâncat ți-ai făcut să nimic. mor eu? Ciudat rău. De ce mi-a făcut? Mie place. De ce Ciudat e rău, ciudat? l-ai făcut rău. Ce, nu e mișto? Bă, nu e vizită rău, dar e ciudat, am zis. Mie place și ca om de pisică. Și mie îmi place mult. Parcă e o satană de aia mică. Ei, satană. Deja Tudor e traumatizat, vede rău în orice lucru. După ce am văzut așa în platou și l-a măturat eu, gata, l-a traumatizat. Ai scăpat ieftin. Dă, Doamne, putere, că răbdare am destulă. Eu răbdare. E invers, dă, Doamne, putere, răbdare, că Nu, puterea... răbdare am. Eu cu aia asta mai prost, cu răbdare. Răbdare Eu am. aia cer. Doamne, răbdare, mai dă încă. Dă, Doamne, un carton, că mi-aș face și o lista. Și n-am putut să o scriu. Ce nu scrii pe... Pe hârtie Ia igienică. tușul meu. Da, am tuș, dar absorbe foarte mult hârtia și nu mai înțeleg nimic ce scriu acolo, știi? Are Da. prea gros sau nu știu, nu pot să scriu. A cui e ce în valiza asta? Al lui Valentin. Pentru? Și facă bagaj. Al lui Nu avea. Valentin? Da, o să o ia acasă. Păi da, mă, să-mi iau și eu acasă troller. Păi dacă n-ai acasă, n-ai? Dar eu i-am dat-o asta. Ce? Și ce? Tu că-i dat tu ce? Eu n-am troller sau ce? Nu. Tu ai venit cu sacul. Tu mi-ai bună? Tu mi-ai Da. Am crezut că... Vai, ce mă doare capul. Nu, cred că ziceam. De ce te doare capul? Ai mâncat? Da. Prost material.